Urmăresc și eu o supra. E pe la secția de poliție, s-a dus încolo, are neoane roșii. Acum. Urmăresc pe dreapta. Ce culoare e supra? Are neoane roșii, are o bară de aia, un lip neagră așa, urmăresc, s-a dus spre autostradă, gen, de la poliție. Cabină? Da, da. Îl alerg, presimt că o să fac accident. Da, pe autostradă în dreapta, acum ești de la poliție în dreapta. Aha. Îs și eu. Acum sunt lângă telecabină. Îl alerg, în continuare. Să-mi spui dacă întorci. Încă fugi. E că e ăsta, Hydra. Întoarce. Vin pe dreapta. Pe ce parte? Oare din mașină. Mai sus. Am filmat. Îl pun pe reclamație acum.